Deci, după înființarea culturii, principalul lucru de care trebuie avut în vedere este udarea. Deci, imediat la plantare, deci trebuie avut în vedere ca totul să funcționeze bine, totul să avem pregătit, să știm că merge apa și apoi trebuie să începem plantarea. Plantarea acolo, la plantare, este foarte important. Ceea ce aș vrea să vă spun dumneavoastră este... Deci ce avem aici? Avem un stolon, da? Da, un stolon de căpșuni. Deci aceasta este planta. Acum, principalele greșeli care le poate face cineva când plantează. Vedeți, noi avem o rădăcină deosebit de frumoasă, mare, viguroasă. Deci această rădăcină, ca să funcționeze bine, deci ea trebuie să rămână la plantare drept, așa, în sol. Pentru aceasta, dacă o lăsăm toată, este aproape imposibil ca să o plantăm. Atunci ea trebuie fasonată. Vedeți, cam așa trebuie să arate ea în sol. A doua greșeală, deci atunci dacă noi am plantat această plantă în forma aceasta, noi pierdem toată partea aceasta de perișori absorbanți și atunci ea se va dezvolta foarte greu, nu o să moară planta, dar o să vedem în decursul unui an că ea suferă foarte mult. Dacă ea rămâne dreaptă și iarăși nu așa strânsă în sol, ci rădăcina să fie răsfirată frumos, atunci avem marele avantaj că această plantă va trăi și va lucra foarte bine în sol. A doua mare greșeală care se face este adâncimea de plantare. Dacă noi plantăm aici, să presupunem că este nivelul solului, dacă plantăm această plantă așa și rămâne o foarte mică parte din rădăcină afară, ea se deshidratează, poate să se facă, se plantează prea adânc. Din dorința de a nu rămâne deloc rădăcina afară, se plantează până la nivelul acesta. Dacă noi am plantat la acest nivel și am îngropat acest mugure central sau inima, cum se numește, a căpșunului, ea moare, nu se mai poate dezvolta și de asemenea nu o să avem rezultate. Întotdeauna, deci terenul, plantarea trebuie să se facă aici, în această zonă, aproximativ 0,8 până la 1 cm, și aici trebuie să fie întotdeauna nivelul solului. Deci partea aceasta, mugurele central, să fie la suprafață, rădăcina dreaptă în jos. Pentru aceasta noi am gândit la aceste plantatoare, se poate face ușor de către oricine. Deci avem o platbandă care se taie în forma aceasta de U, se ascuțesc, dar nu ca și lama, aici să fie destul de ascuțită, dar nu foarte ascuțită, așa, și aici. Și atunci se prinde planta frumos, vedeți, se prinde în poziția aceasta, iar ea se duce frumos în sol, fiindcă aici avem o rădăcină fibroasă, vedeți, puteți trage de ea că nu se rupe. Cu acest plantator o ducem frumos în sol, dacă solul este bine pregătit, fiindcă am spus de la început, solurile trebuie bine pregătite grădinărește așa înainte. Deci noi am dus planta frumos, vedeți, așa se prinde, se duce frumos în pământ și când am ajuns cu ea aici, exact la acest nivel, deci am făcut o mișcare bruscă prin care am retezat rădăcina, vârful rădăcinii. Din câte îmi spuneați, dumneavoastră, toate aceste informații tehnice, toate aceste sfaturi practice, le dați tuturor celor care vin și cumpără stolon de la firma dumneavoastră. Nici nu le dăm plante dacă nu învață să planteze. Deci, în primul rând, trebuie să fie obișnuiți și educați ca să asculte. Da, deci interesul nostru nu este să vindem plante, adică ceea ce am vândut este să aibă un rezultat, fiindcă nu ar fi niciun interes din partea noastră să planteze cineva și să nu reușească. De aceea de multe ori încercăm la telefon sau de multe ori vin viitorii cultivatori de căpșuni aici sau când vin după plante, efectiv îi punem să planteze cu mâna lor și atunci când știm și avem o oarecare siguranță că ei știu ce au de făcut acasă, atunci pot să ia plantele și să meargă.